Ia uite că a venit păpușica Carolina, balerina, ia uite cum arată. Ce faci tu frumusețe? Să o luăm de aici așa. Ia uite ce perișor are. Ia uite ce micuță e. Hop, așa. Ia uitați-vă ce frumoasă e. Balerina, așa, uite mă ce drăguță e. Uite, trebuie să-i așezăm perișor așa, bucălat. Bucălat al mami.